Bun, hai să vorbim puțin, te rog, și despre Farul CFR Cluj. Din punctul meu de vedere, o victorie mult mai clară decât o arată scorul. Să vorbim mai mult de Farul. Farul CFR Cluj, zic. Mai mult să vorbim de Farul. Nu, de la... să vorbim de meciul ăsta, că am vorbit doar de... CFR nu prea avem, nu prea avem ce, să, ce vorbim. Să vorbim. Tocmai de asta am și spus. Minutul 70, n-am văzut nicio ocazie al lui CFR Cluj. Ce e acolo, Dacian? Nu înțeleg, ce se întâmplă? Nu înțeleg. Nu mai joacă nimic echipa asta. Nu le mai, dar nici nu le mai simt. Înainte, nu știu, le mai intrau o nu fază aveau nici, fixă, nici adversarii ocazii, dar am numărat 5 ocazii mari în prima repriză la Farul. Și acum o greșeală mare în apărare, adică n-am văzut și știu foarte bine pe Dan Petrescu. Niciodată la nicio echipă n-a jucat la offside. E împotriva sistemului ăsta să joace la offside. Interesant. Acum i-au prins, descoperit, i-au jucat, au vrut să iasă la offside. Nu știu ce a fost în capul lor, dar asta spun că mi se pare... Dar ai văzut după ce au primit gol... Că au putut să joace? Au fost bine, și Farul a făcut un mic pas în spate pentru că... Stai puțin, Farul nu a făcut pas în spate că au vrut ei. Nu, dar la 1-0 având mental ideea că... Repet, Farul nu a făcut pas în spate că au vrut ei. A început să joace CFR-ul. Da, dar de ce? Păi tu să-mi zici că eu nu mă pricep. Ai spus o chestie foarte interesantă că au jucat la offside, ceea ce oricum e ciudat pentru... Și adică nu înțeleg, băi, de ce după minutul 70, după ce primești gol, ieși și joci? Ți-e teamă? Totuși vorbim de niște jucători cu mare experiență. Nu vorbim de niște tineri. Dom'le, nu avem experiență, stăm și noi acolo pe stăm două linii, și jucăm pe contraatac. Da. Facem 0-0. Plus că, repet, eu am tot spus-o, nu au lot. N-au avut soluții adică de schimbat. Scuză-mă pe mine. A dat un gol jumate, un gol în cupă și... N-a mai jucat nimic de atunci. A dat de 5 ori mingea între picioare în 7 meciuri. Adică dacă ar fi avut cu cine să-l schimbe, eu sunt fer convins că stătea pe banca de rezervă. Nu are cu cine. Cu Petrila și asta a fost o surpriză. Păi nu putea. Nu putea celălalt. Așa, a avut nevoie de Ander. A fost da, plecat Ander, la Marian acolo în Serbia unde și s-a... A venit cu o zi, două înainte. Uite, ești contrazis de Găiescu Sibiu. Zice, nu au jucat la offside, așa i-a prins faza. A zis Dacian că totuși nu înțelege, a spus cumva că au jucat la offside sau că au fost foarte slabi și că... Păi, asta dacă ne uităm după meci, a spus și Dan Petrescu la conferința de presă. Uite. A spus că nu înțelege cum echipa lui joacă la, a ieșit la offside. Era o ironie cumva, nu că au ieșit. Au fost prinși pe picior greșit cumva. Au fost prinși pe picior greșit, dar au stat toți în linie. Da. Nu ai voie să stai în linie, dar asta am spus că au ieșit la offside. Uh-huh. Da? Adică la offside nu ieși doar dacă strigă vorbim unul, toți și toți strigă... patru sau strigă unul sau hai să ieșim și avansăm, nu știu, 2, 3, 5 metri. Nu asta înseamnă, nu asta e singurul lucru pentru care ești la offside. Da? Da. I-au stat în linie, n-ai voie să stai în linie acolo, automat trebuie să ai dublaj. Iar până la urmă a fost, nu știu, de... 5, 7, 10 centimetri, că nu știm cu liniile astea cum sunt. Da, am văzut că nici Mazilu nu prea a avut așa să se bucure prea mult, că a simțit-o că nu-i gol. Adică... A fost strânsă treaba, da. Iar de ce Feret asta a spus? Puțin avem să vorbim. Nu pe de altă parte, ce Feret era cât pe ce să scoată un punct, să deduse penalti. Dacă aveam un arbitru orgolios, dacă l-aveam pe Feșnic care nu vrea să se uite la VAR, rămânea 1-1.